Salutare toată lumea și bine m-am găsit la primul episod de Fortnite de pe acest canal. Astăzi mă voi juca Fortnite și eu și da, o să joc un solo. Am făcut aici, m-am jucat și eu ieri și astăzi am făcut level 11, am primit 100 de V-Bucks și câteva două dansuri și niște glidere din alea, cred. I-am dat și o start aici. Și cred că o să mă duc în Salty sau, de fapt, văd pe unde se duce autobuzul și nu o să fie așa wow graficile de pe telefon. Nu sunt chiar așa bune. Nu, adică nu sunt nu se compară cu jocul de pe calculator sau PS4. Acolo se vede mai bine. Să mă duc aici, nu știu ce e acolo. Nu am reținut toate zonele astea, dar știu că nu mai e loot lake ceva, nu știu sigur, că știam eu niște zone, dar nu le-am mai găsit. Dă ceva pistolul ăsta, gen. Și asta zici că e famas ceva. Îmi dă auto. Am auto din ăla. O să mi-l schimb, auto-ul ăla nu prea. Mamă, sunt ceva case acolo. Opa, încă unul. Am făcut mai am să cobor, nu prea știu să manevrez ăsta așa bine. Craigie Cliffs. Nu vreau să mor acum. Hai repede ceva aici. Da, deja am murit. După acest. Alo. Da, mă ajută mult auto-ul ăsta. Să iau și o tactical shotgun-ul ăsta. Și ce mai aici? Nu cred că vreau. Sunt la marginea zonei. Cred că iau în loc de grenadele astea, iau. Opa. A intrat cineva în casa mea. Hai repede să deschid chestul ăsta. Submachine. Ok, e mai bun. Mamă. Opa, e ceva. E. Da. Șmecheră asta. Și se deschide ceva. Deci așa pun scut. Dar știu că dă damage mult. Că am jucat odată, l-am luat. Și nu mai aveam gloanțe și m-a ajutat super mult. Că am omorât vreo 2 oameni cu umbrela asta. La un moment dat se duce, cred, nu știu. Sau poate am scăpat-o, eu nu știu. Cu construitul e, nu prea construiesc eu, doar când am nevoie să mă duc la un chest ceva.
chest. Mama, mi s-au dus toate jos. Aha, l-am văzut. Haide, mama! Nu. Ce bine. Trebuie să-mi dau niște din astea. Hai să mă duc undeva unde sunt mai în siguranță. Mama, mai am un HP. Oare avea ăla ceva? Să-i dau swap la shield-ul ăsta, să-l beau. Și după mi iau miniurile. Repede. Ok, o să fie un chest pe aici. Oare deasupra ceva? Haide. Am distrus chestul. Ok, ăsta o să mă ajute. Și dau așa și... Sau? Ok, gata, o să-l arunc și o să-mi iau umbrela și miniurile. Și acum, stați. O să folosesc bandaje repede. Stați să văd zona, vine ceva? Hai repede să-mi dau astea și să fug repede în zona. Ca să nu mă ia... Ce? Nu mi-am dat bandajele. Haide. Mamă, mai suntem 36 deja. Poate fac și eu acolo. Dacă aș face eu, n-ar fi șmecher, dar nu știu eu. Azi am făcut un win, dar am avut noroc, gen. Că erau cam slabe, gen. Nu-mi dă jucători super, gen jucători din aia pro. Ai un chest deasupra, dar nu știu dacă îl sparg sau nu. Dar unde e? De asta să construiesc aici scări. Nu? Așa. Dar unde e chestul ăla? În fine.
Nu mor gen dacă sar în apă, nu? Ah. Ia. Aoleu, hai repede. Cred că mai mult am mers. Bine, am făcut și câteva kill-uri. Am rămas cu 1 HP, am avut. Mama, aici s-au avut 2. Nu cred că mai puteam să-mi dau bandaje, că știu că parcă din câte am văzut eu numai 75 îți. Da, și sper să vă placă seria asta de Fortnite. Opa, Pleasant Park. De orașul ăsta știam. Dar oare Loot Lake-ul mai este? Că știam că e o locație destul de bună, Loot Lake-ul. Opa, un chest ceva. Da, sunt sus acolo, dar nu am chef eu să sparg, că după fac chiar gălăgie și... Opa, uite-l. De ce-i dă? Ce ciudat. Ok, mi s-a părut ciudat. Mamă, știu locația asta. Pași. Da, sunt oameni sau? Opa, opa. Hai cu shotgun-ul? Te-l pun acolo. Hai mă, dă-i. Nu, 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 hai, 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 hai. Nu, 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 nu cu umbrela. Știu și eu să dau cu umbrela, na. Să-mi iau pump-ul, oare e mai bun? Opa, opa, nu, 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 nu. Stai să mai dau niște din... Un din asta. Hai, dă-ți repede, dă-ți repede, dă-ți repede că vine ăla. Uite-l. Wow, ce greu a fost să-l omor pe băiatul ăsta. Hai repede să iau și ăsta așa. Să fug de aici. Câți mai suntem? 11. E forța episodul ăsta. Și am și 5 kill-uri. În fine, e ușor Fortnite-ul de pe telefon. Uite-l pe ăla, da. Aoleu, nu, nu vreau, nu vreau. Mamă, stai cu construi, cu din alea. Nu, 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 nu. Am dat de... Hai și eu cu ăsta. Nu, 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 nu. Ăsta eram bun, că... Da, avea și skin și chestii. Hai că-i dau return to lobby și să văd V-Bucks și aia de am primit.
Oricum, după închid episodul. Nu o să fie un episod așa lung, gen. Cred că are și el 15 minute. N-am rezistat așa mult, dar măcar locul 10 e ok pentru că nici nu joc de mult și... Dar gen n-am primit gen... Trebuia să primezi V-Bucks ceva. Sau alea lui dacă ai Battle Pass, cred. În fine. Da, deci cam atât a fost cu acest episod și ne vedem data viitoare.